13 ani de când facem evenimente de business, 13 ani de când încercăm să adunăm pe scenă cei mai buni profesioniști. Oamenii care știu să-și facă treaba, care nu renunță să facă treaba bună, indiferent de depresii, campanii politice și ce se mai întâmplă în țara noastră. Și pentru că ne-am propus și ne-am dorit foarte mult ca pentru acest eveniment să avem un public care să fie al nostru, nu ne dorim să vină toată lumea, nu ne dorim niciodată să ajungă oricine la zile de vis. Am început acum 4 ani de zile împreună cu Next Advertising să gândim o campanie pentru zilele vis și am să vă rog să vizionăm prima campanie zilele vis. Ne pare rău, dar nu sunteți în target. Publicul nostru are între 25-45 de ani, noastră are 60. Acest produs este pentru cei cu venit în medie, noastră sunteți cam bogat. Păi dacă am nevoie de unde? Targetul lor sunt femeile. Trebuie să se-ți ia. Și numele mea? Brandul acesta este pentru bărbatul fial, tânăr și dominator. Noastră... E timpul ca publicitatea să fie din nou relevantă. Zilele vis. Vezi. Mulțumesc, Livie David. Mulțumesc, Enida. Unde este Enida, că am văzut-o că a venit. Mulțumesc întregii echipe de la Next Advertising. Am încercat să poziționăm evenimentul în așa fel încât să vină oamenii care înțeleg ce înseamnă brand, ce înseamnă logo, ce înseamnă strategie. Și mai mult decât atât, în acest an ne-am propus și ne-am dorit ca la zilele PIS să vină oamenii care se pricep. Și pentru că în România toată lumea se pricepe la orice, pentru că în România toți suntem specialiști, din păcate. Am avut fericirea să văd că echipa de la Next ne-a făcut un spot special pentru cei care se pricep. Te rog, Gabi. Probleme cu hemoroizii? Vină cu încredere la cabinetul nostru. Ai nevoie de consiliere financiară? Apelează la noi. Construiește un brand solid alături de echipa noastră de consultanți. Executăm și spoturi. Vino la workshop-ul nostru de vașel și învață cum să-ți motivezi oameni. Suntem încântați așadar că am adunat un program oamenii care chiar se pricep. Sper din tot sufletul că nu îi vei lăsa să scape neîntrebați astăzi, că îți vei prinde măcar, dacă nu la întrebări pe scenă, în pauze. Sper să vă placă această zi. Am gândit-o și am lucrat-o pentru fiecare minut. Am încercat să facem un anumit plan și să găsim o temă care să fie foarte bună. Și pentru că în această perioadă frumoasă, în care toată lumea vede doar outdoor-uri cu campania politică și nu mai vede outdoor-uri cu zilele vis, așa cum era în anii trecuți, în această perioadă în care s-a auzit doar de campania politică și mai puțin de zilele vis, pentru că nu ai loc, sunt și câte 3 afișe pe stâlpi și am avut doar 20 de panouri, am gândit o campanie online specială și specialiștii de la zilele vis au făcut niște filmulețe și au promovat evenimentul având o altă meserie decât cea pe care eu știu cea mai bine, tocmai pentru a arăta la ce să pricep. Și înainte să invit primul speaker de astăzi, să mai vedem un filmuleț. Haina asta a venit o super idee. Mi s-a prins pe mânt, la fel ca desele animale. Mecanismul cauză-efect, care e crucial în logică, e mult mai evident și ușor de verificat în circuitele electrice. Crezi că pe piață e nevoie de meserii de astea practice, cum e cea de electrician. Și pot să mă calific direct la locul de muncă. Cred. Oricum, nu poate fi prea greu. Dimineața am schimbat singur un bec la o feveză și n-a fost deloc complicat. Acum, m-am pus să desfac prinzele ca să văd exact unde duce fiecare film și ce rol are. N-are cum să fie dificil. Vede și vecinul care e electrician amator, că și el și-a reparat singur prinzele pe casă. E drept că de atunci am necautat de curând desmascarea, dar omul a zis că se pricepe. Eu se pare că la instalațiile electrice nu sunt asta. Dar până la urmă am putut să combat afirmațiile vecinului meu cu argumente logice. Ăsta e domeniul la care chiar mă pricep.
Și de asta vin pe 14 noiembrie la zilele fizic ca să vă arăt cât de mult contează logica argumentării în gândirea creativă.